Salut, numele meu este Tony Matei, iar în acest film tutorial aș dori să vă explic cum puteți schimba datele dumneavoastră personale. Am primit un comunicat urgent de la companie ca toate acele persoane care s-au înscris cu adresă din Spania sau a selecționat un oraș din Spania să acceseze biroul virtual și să facă acele schimbări. Acum putem selecționa și orașele noastre din România. Nu este nevoie să ne mai scriem cu un oraș din Spania. Dar cei care s-au înscris cu adresă sau oraș din Spania trebuie să intre în birou și să modifice acele date sau să verifice dacă are datele scrise greșit. Pentru că în baza acestor date o să primim și cardul nostru și o să ne registrăm în companie cu aceste date. Deci eu o să intru în birou virtual să vă explic cum se pot face modificările. Ok. Acum o să selectăm datos personales. Din nou ne apare o serie de linkuri, o să selectăm din nou ultimul link de jos unde scrie din nou datos personales. O să dau click aici și îmi apare datele mele, formularul de înscriere. Aici avem adresa, trebuie să verificăm această adresă să fie corectă, apartamentul, numărul, ușa, absolut tot. Da, adresa trebuie să fie corectă. Iar aici, cum putem vedea, poblațion este Madrid. Deci aici trebuie să schimbăm. Să facem o schimbare acele persoane care ne apare un oraș din Spania. Eu o să scriu aici București. Ok. Este bine, verificăm adresa de e-mail dacă este bine, dacă este corectă, telefoanele, la fel dacă sunt scrise corect, absolut toate datele noastre trebuie verificate. Dacă totul este corect, am verificat că datele sunt scrise perfect, ceea ce trebuie să facem este să apăsăm pe acest buton de jos unde scrie acceptar. Eu o să apăs pe acest buton și ne spune că datele s-au modificat cu succes. Cliente modificată. Ok. Deci asta practic este tot. Sper să vă fie de ajutor acest video și vă doresc mult succes. La revedere!